Domnule Lucian Boia, ați scris o carte intitulată Strania istoria comunismului românesc, de unde prima întrebare: mai este comunismul o temă pentru români și pentru România? Cred că mai este. În orice caz ar trebui să fie chiar în mai mare măsură decât e în realitate, fiindcă România de astăzi, am spus-o și am încercat să o demonstrez în carte, România de astăzi, în fond, se trage din comunism, din epoca comunismului. Mult mai mult, spuneam eu în carte, oarecum ironic, dar cred că întemeiat, cât se poate de întemeiat, ne tragem mult mai mult din comunism decât din daci și din romani. Sigur, ne tragem din daci și din romani, dar asta e o poveste veche, de acum 2000 de ani, dar comunismul... Comunismul în același fel, adică ne mândrim cu această zestre? Nu cred că ne mândrim, poate nici nu suntem conștienți, nu stăm tot timpul să ne gândim la comunism. Dar adevărul este că aici avem rădăcinile în comunism. Mult mai mult și decât în perioada interbelică pe care o pomenim adesea, este reperul nostru simbolic, încercăm să sărim peste comunism, să ne legăm de ce a fost în anii 30 de pildă, dar în realitate impactul masiv asupra vieții noastre îl are în continuare comunismul cu urmările lui. E normal, comunismul a distrus enorm, a construit enorm, a schimbat România. Deci România este alta odată cu comunismul sau după comunism. Schimbându-i în același timp și pe români. Da, în orice caz, schimbând, dacă nu pe fiecare român în parte, societatea românească, mecanismul social, mentalitatea colectivă. Ce termen preferați? Națiune, popor, neam, atunci când vorbim despre caracteristicile colective, de pildă? Bun, putem să folosim unul sau altul din acești termeni în funcție de perspectiva pe care o dăm lucrurilor, dar cred că națiune este un termen potrivit, totuși suntem o națiune. Spuneți strania istoria comunismului românesc, sugerând că și comunismul românesc a fost altfel. Altfel, așa cum și România a fost altfel de-a lungul timpului, așa cum spuneți într-o altă carte. Sunt interconectate? Faptul că România a fost altfel de-a lungul istoriei a dus și la un altfel de comunism? Da, sigur că da. Comunismul e în continuarea istoriei românești. Sigur, e un corp străin care a fost impus la un moment dat în societatea românească, dar până la urmă a prins în această societate și s-a adaptat, și comunismul s-a adaptat structurilor sociale, mentalităților, s-a așezat vrând nevrând în continuarea istoriei românești anterioare. Vorbiți totuși despre o nepotrivire aproape organică în 1944, de pildă, dintre comunism și români. Povestiți că erau 1000 de comuniști la început și cu toate acestea, în 3 ani, comunismul a ajuns să intre cumva în fibra socială, așa cum spuneți. E un paradox aici. Cum credeți, cum i-a cucerit comunismul pe români? Da, aici a jucat un rol foarte important fractura socială. E totuși o fractură socială enormă în societatea românească în perioada de dinainte de comunism. Deci, perioada interbelică la care facem referire atât de des și pe care o idealizăm, o și mitologizăm. Sigur, e o perioadă care a dus lucruri foarte interesante și cât se poate de valabile în multe privințe și în orice caz în cultura românească. Dar vorbim atunci despre o elită care este destul de subțire, chiar foarte subțire. Marea masă a populației nu se află deloc la un nivel comparabil cu situația socială, să spunem, din Europa Occidentală sau chiar din Europa Centrală. E multă sărăcie și multă incultură în societatea românească. Și credeți că asta a fost un teren... E o populație rurală predominantă, sunt înainte de instaurarea comunismului, deci în perioada interbelică, cam 80% din populația românească este rurală și foarte mulți dintre oamenii ăștia sunt săraci, trăiesc la limita de jos. Sunt sărani care au 2-3 hectare de pământ, care trăiesc la limita sărăciei. Sigur că această situație a împiedicat difuzarea ideologiei comuniste înainte de instaurarea prin forță și venind din afara comunismului. Dar apoi aceeași situație a dus și la atragerea unei părți importante de populație
de partea comunismului, acea parte a românilor cărora comunismul le-a promis emancipare socială și le-a și asigurat o anumită emancipare, nu se poate nega acest lucru. Deci, rezistența față de comunism merge împreună cu acceptarea comunismului, cam aceleași sunt structurile sociale și mentale care au asigurat neadeziunea la comunism, dar apoi, dimpotrivă, adeziunea la noua ideologie. Românul s-a împăcat cu comunismul, ceea ce Sebastian numea o imposibilitate de a fi incompatibil. Până la urmă au negociat românii în așa fel încât au putut să trăiască în comunism? Bine, pentru unii comunismul a însemnat ceva cumplit. Nu? Oameni mulți care au trecut prin închisori, au fost azvăliți afară în stradă și au văzut ratate carierele și au văzut în sfârșit puternic afectat sau chiar distrus complet destinul, viața la care aveau dreptul să se aștepte și care a devenit cu totul alta pentru ei. Însă, în același timp, alții au fost avantajați de comunism, nu se poate nega acest lucru. E cazul atâtor țărani care au trecut la oraș, au devenit forță de muncă industrială și au avut sentimentul unei promovări. Nu mai spun cei care au ajuns în locuri sau în funcții mai importante. Nu e același lucru cu impostura? Această promovare despre care vorbiți în comunism? Bine, impostura este la un nivel mai înalt, cum să spun, dar la nivelul ăsta pur și simplu s-a petrecut procesul acesta accelerat de industrializare, de urbanizare și asta a însemnat trecerea multora din mediul rural în mediul urban și sentimentul lor, nu spun că asta e și realitatea obiectivă, dar sentimentul lor că au câștigat ceva din această schimbare de condiție socială.